Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi vă voi arăta cum au mai crescut puii de la matcă. Uitați acum. Și am mai adus și câteva perechi noi la matcă. Aici viorii aceștia, guții ăștia doi, bălțata aceasta s-a împerecheat cu bălțatul cap negru de acolo. Ăsta s-au împerecheat și am lăsat. Limoniul l-am băgat, l-am împerecheat cu lăptia. Era pereche cu asta și cu aia. Și trebuie să fac în așa fel să o împerechez pe asta cu ăsta. Și aia de acolo în două inele trebuie să o împerechez cu masculul acesta. Și acum să vă arăt un pic puii. Ia ce frumos. Unul a ieșit cu aripă albă, acesta a ieșit spart pe o aripă. Le-am băgat două inele. Azi le-am făcut curățenie, am și dezinfectat pe aici, am dat cu var și clor și le-am pus niște rumeguși. Acesta e chiar foarte frumos. E și rău. Niște pui foarte frumoși și le dau în fiecare zi câte o jumătate de pastilă de Enteroguard ca să capete imunitate și să nu se îmbolnăvească. Ăștia doi s-au făcut mari, s-au mutat de aici, acum stau aici sus cu părinții. Ia uitați ce mari s-au făcut. Aici vioriu trebuie să scoată ouă cu gota căpăcită. A început să strângă paie. Aici guție văd că vor să scoată și ouă. Și ăștia sunt tot porumbei de la matcă. Ăștia sunt toți de la matcă. Acum ne vă ducem puțin și la zbor. Aici avem și zborul. 12 bucăți. Am mutat și puiul lăptiu aici. Stați că nu îl văd eu. Unde s-a dus iar ăsta? Uitați-l aici, nu-l vedem. L-am mutat și pe el. Ăștia doi văd că vor să scoată ouă acolo.